și tu. Bună, bună, bună! Astăzi ne-am luat de aceste slime-uri roz care m-au jucat o groasă și l-am scăpat și pe jos, bla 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 bla. Al lui nu l-a scăpat și da, se întinde super ciudat. Hai să vedem slime-ul lui. Că e pe canalul lui. Acum eu sunt tipul care nu Taci! Acest slime care se rupe, că e cumpărat. E canalul meu de YouTube. Da, și care e faza? Așa se întinde. A pocnit într-o zi azi și ne place super mult. Și acesta este slime-ul meu. Apropo, sunt buburuze. Ăsta numai nu e roz. Am scăpat, m-am jucat cu el o groază. Și în curând o să se fac capul. Și al lui Flavius. Dar al lui o să reziste un pic mai mult. Dar nu contează, facem tipuri de oameni care nu știe să se joace cu slime. Deci, tipul 1. Cel care se laudă ca au slime-uri, dar nu știe să se joace cu ele. Să vedem cum arată. Oh my god, oh my god, oh my god, uitați, uitați, slime-uri, slime-uri. Da, uitați slime-uri! Așa să ne jucăm cu ele. Să ne jucăm. Dar cum se joacă? Așa? Deci, așa. Așa se joacă! Așa, mai facem așa și așa. Le amestecăm! Așa și așa. Așa. Facem. Așa! Așa. Și așa. Și așa, așa! Vedeți? Noi știm să ne jucăm cu slime-uri. Acum Da, eu să-mi pun asta aici, să mi-l pun în cutiuță. Da. Apropo, al meu era în verde, dar e slime-ul roz. Aoleu! Na! Nu! Nu slime-ul! Știi asta! Nu! Ia asta! Acum, tipul 2. Da. Acum, cel Ce? care nu știe să desfacă o cutie cu slime. Exact. Dar cum se desface? Așa? Eu știu cum. Nu știi? Cred că ținem apăsat și Și apoi să desfacem. Da. așa se desface. Peste 2 minute. Gata, am reușit! Peste 3 ore. mai mult. Peste A 3. reușit! Și hai să ne jucăm cu slime-urile. Deci am stat atât de mult să deschidem astea și sunt niște puturi de slime. Hai să le Măcar punem- să ne jucăm cu SpongeBob. Hai să le punem la Tipul loc. care? 3, cred. Hai Nu, să punem ăla la era loc. meu. Nu! Tipul 3, credem noi, nu? Da, 3. Că am zis peste 3 ori. Stai. Mă rog, l-a rupt și la mine nu s-a rupt. Ne vom juca cel care mimează cum se joace cu slime. Stai jos. Nu știe să se joace? Nu, mimează. Hello, eu sunt SpongeBob și o să mimez cum mă joc cu slime. M-am jucat cu slime. Bun, haideți să mimăm că ne-am jucat cu slime. Am un deget așa de mare. Like să dai. Haide, uite, avem aceste slime-uri. Scoatem din cutie și ne jucăm. Da, unde pocnește? Hai, mă trag. Așa e frumos. Să mi rup degetul. Hai, mă tragi și de deget. Da, da, arată aici. Hai că Stai. facem asta. Arată. Unde e degetul mare? Acum eu. Nu mă derusă! Mă tragi de deget. Ce rușine!
doar 5 tipuri. Acum trebuie... A patrulea tip este cel care nu vrea să se joace cu slime. Deci ne-am luat aceste slime-uri Și nu vrem să ne jucăm, ne-am plictisit de ele. Deci, Ce prostie! da, am dat banii degeaba pe ele, că nici nu se deschid. Nici nu se deschid. Nici nu se deschid. Cred că trebuie să ne jucăm așa. Să le ajutăm. Am dat banii degeaba pe ele. Porcării. Da, porcării. Ce porcării? Și al 5-lea tip este cel care scrie... Nu, ăla nu merge. Lasă primele. Oameni de zăpadă. Lasă. Eu vreau să ne jucăm cu păpușile. Hello, nu acum. Da, lasă. Ultimul tip este cel care se laudă nu cu slime-uri și cu jucării. Haideți să arătăm ce ne-am luat noi. Da! Super! Deci niște jucării superbe. Uite, ăsta e al Flaviu și ăsta e al meu. Și astea sunt ale noastre. Da! Ce sunt astea? Porcării! Ce porcărie! Aoleu! Trebuie să ascundem asta. Să ascundem. Haide! Ne-am luat degeaba chestiile astea. Da! Și dacă vă... Mai. Gata. Acum trebuie să vă zică Flavius ce să dați. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați de Like, share share, subscribe! Pe data viitoare! Ciao, ciao! pa!